Solstițiul este evenimentul care reprezintă nucleul geometriei sacre. Locurile de putere și orașele ancestrale au fost construite în acord perfect cu ciclurile universului și cu formele sale. Natura se exprimă prin forme. Tot ce vedem în natură este o reprezentare a ordinii cosmice. Chiar și într-un haos aparent se găsește o ordine dacă schimbi perspectiva și dacă privești dintr-un punct mai înalt. Geometria asta sacră are capacitatea să realinieze energiile, să restabilească armonia și ordinea. Și dacă noi ne înconjurăm cu astfel de forme și petrecem timp în natură, câmpul nostru energetic va fi resetat și realiniat în așa fel încât să ne vindecăm și să fim readuși într-o stare de echilibru. Echilibrul perfect se regăsește în mișcarea astrelor, în ciclurile vieții, atât pe pământ cât și în întregul univers. Această mișcare este dansul cosmic al energiilor și al conștiinței. Tot ce există în lumea energiei și în lumea spiritului, în lumea nevăzută, sunt forme geometrice, tipare de energie care se mișcă în forme geometrice și creează tot felul de modele, cercuri, spirale, triunghiuri și forme mult mai complexe geometrice. Cu cât formele sunt mai complexe, cu atât vibrația este mai înaltă, cu atât acel ansamblu are o conștiință mai evoluată și mai elevată. Acolo unde sunt energii grele și dense, de obicei este întuneric. Cu cât creștem mai mult, cu cât evoluăm mai mult, cu cât percepem mai mult energiile subtile, cu atât mai vii și mai vibrante sunt formele și culorile. Culorile sunt manifestarea fațetelor divine, într-un joc de lumină și întuneric. Geometria sacră conține și include niște tipare și pentru noi ca ființe umane ele pot fi privite ca niște tipare de comportament, ca niște tipare de gândire, niște tipare energetice, obiceiuri de ale noastre, niște frecvențe pe care noi ne trăim viața, niște realități. Și pe măsură ce creștem și evoluăm, aceste forme devin tot mai colorate și tot mai complexe. Geometria sacră este arta de a țese prin comportamentul nostru o realitate sofisticată, armonioasă și infinită. Tot universul este de fapt o structură geometrică, o structură imensă, o rețea de energie în care tot ce există este interconectat. Și dacă înțelegem acest lucru, ne vom raporta altfel la viață, la ceilalți, la noi și nu vom mai avea tendința să fim nepăsători